Da. Deci aceasta este viața mea, o vedeți? Asta este. Și cu persoana care filmează. De fapt, ea e viața mea. Înțelegeți? Deci asta este viața mea. Și stau călare pe ea. Ia să vedem. Mai pornește viața mea. Aici. Eu nu mi-am dat seama că toba e acoperită de pungi. Chiar mă întrebam când o să fac asta. Da? V-ați întrebat? Da. Se putea? Nu se putea. Cum să stau eu separat de ea? Deci nu e posibil așa ceva. Giddy up, giddy up, giddy up, giddy up, giddy up. Se pune Da.